Ce coborâre interesantă. Din păcate, ghidul vorbește doar în italiană și nu înțelegem absolut nimic. Așa că mergem și noi cu turma. Am început urcările undeva în munți. Băi, deci s-a făcut o ceață iară. Stați că întorc camera să vă arăt. Deci pe filmare încă pare că se vede bine, dar real nu vezi mai nimic. După multă ceață și nebunie ajungem la Grotta Gigante. Am parcat dubița, suntem aici în Borgo. Grotta Gigante. Să mergem la bilete, cred că vreo 17 euro de persoană, dacă nu mă înșel, sau 15, ceva de genul. De acolo am coborât noi, de unde vedeți, de sus. Să nu intrați ca noi nemâncați, noi am plecat de dimineață, nu am mâncat nimic. Și nici prea îmbrăcați. E foarte cald, de fapt care e problema? Am ajuns în parcarea 1 din Gorizia, bineînțeles că se pronunță Gorizia, dar eu vă zic cum scrie. Și am ajuns la Galeria Bombi, care e chiar acolo, chestia aia, gangul ăla iluminat. Interesantă și experiența asta cu ecran, ori venit, ori urlat pe noi, eu crezut că vrem să punem mâna pe ecran, zic nu pun pe nimic, mă fac poze când ne-am tras cumva în lateral. Wow, ce faină! Da, experiența e faină. Da, cu muzica aia, cu luminile. Bună dimineața, dragilor! Salutare, aici dubitarii motocicliști de la Lucifer Videographer Iasmina și Robert. și vă salutăm din ziua 19 decembrie. De aici, din Slovenia, suntem în Strunian Camping, de fapt e Autocamp Strunian, din localitatea Piran, de aici din zonă cumva. Și astăzi vom merge în Italia, după Trieste. Ieri am trecut granița dintre Croația în Slovenia și acum e foarte aproape deja Italia. Da. Și astăzi vom vizita o grotă, o peșteră imensă. Așa și zice, Grotta Gigante. Exact. Cred că e cea mai mare din Europa sau cred că ceva de genul, care e turistică. Exact, da. Suntem curioși. Sigur va fi fain. Mi-a fost recomandat de o persoană de aici, din Trieste, așa că mulțumim frumos. Da, mulțumim. Am fi vrut să vizităm și orașul, dar e nebunia asta acum cu... Nouă nu ne place aglomerația de orașe mari. Mai ales că suntem cu Duba, dar nu-i bai. Ia uitați-vă aici cum începem ziua, cu acest tunel de pomi. Superb. Aici vara ține răcoare beton. Și după câțiva kilometri parcurși prin Slovenia, ieșim din Plavje, din Slovenia și în teorie intrăm în Italia. Pe la Beloglav. Ce trecere îngustă pe aici, pe drumuri micuțe, străzi înguste, nu știu ce e pe aici. Vreme foarte urâtă afară, așa mohorâtă. Bine, putea să fie și mai urât de atât. Partea bună e că nu-i frig, 10 grade, ceea ce e bine. Dar e umezeală, e așa o ceață densă. Uite, în fața noastră e un parc din ăsta de autorulote. De fapt, de camper van-uri, că par dubițe făcute tip camper. Aici, în dreapta noastră, uite ce fain este. Suntem la periferia lui Trieste. Până la grotă, 20 de kilometri. Și acum e ora 9:20, nu mai dă aproape jumătate de oră, deci o să ajungem numai bine cu vreo 10-15 minute înainte de ora deschiderii. Am început urcările undeva în munți. Băi, deci s-a făcut o ceață iară. Stați că întorc camera să vă arăt. Deci pe filmare încă pare că se vede bine, dar real nu vezi mai nimic. E și limită de 50 la oră aici pe urcare, chiar dacă am două benzi. Suntem în heaven. Suntem pe drumul SS202.
Ăsta nici măcar faruri nu avea. Ce drăguț. Poate avea luminile de zi și stopurile nu mai erau aprinse. Bătaie merită ăștia. Și apropo, pe zona asta de coastă cu Slovenia, Italia, semnalizarea e opțională. Aproape nimeni nu semnalizează la sensuri, la din astea. Nimic. Ce interesant e atmosfera așa prin pădure cu copacii ăștia. Vă zic, numai stau și mă minunesc că în video mă uit în ecranul camerei astea mici și se vede mult mai bine. Aproape că pot să mă uit în cameră și văd mai bine ce e în față pe drum. Cumva îi face contrastul altfel. Real, cu ochiul liber, abia vezi ceva. După multă ceață și nebunie, ajungem la Grotta Gigante. Acum facem stânga și am ajuns. Briskovska Jama. Asta e parcarea, cred că. Sau? Am parcat Dubița, suntem aici în Borgo. Și tocmai a venit un grup imens de oameni, cred că au venit cu bus sau cu ceva, că prea mulți dintr-o dată. Uite, Grotta Gigante. Să mergem la bilete, cred că vreo 17 euro de persoană, dacă nu mă înșel, sau 15, ceva de genul. Ce faină e clădirea de intrare. Am cumpărat biletele, 30 de euro și acum ne așteaptă ghidul ca să facem intrarea. Uite, intrarea oficială. Hai, ce gălăgie e de la Italiano Vero. Ce coborâre interesantă. Din păcate am făcut o greșeală fatală. Mi-am uitat lanterna în mașină și aseară am zis special că o pregătesc să o am. Că doar în peșteră am venit. Și gata, lăsăm intrarea în urmă. Coborâm din ce în ce mai mult. Și apare prima deschidere, care e și iluminată. Impresionante. Si cala dal centro della grande sala, che tra poco raggiungeremo, per cercare le acque del fiume, che era il fiume di Mare. Sfortunatamente è arrivato nel punto giusto, la grotta è stata infatti formata dallo scorrere delle acque. Din păcate, ghidul vorbește doar în italiană și nu înțelegem absolut nimic, așa că mergem și noi cu turma. Avem ce coborî, deci scări aici infinite. Uite-te ce nebunie e aici. Mamă, câte scări! E foarte vag iluminată, numai așa, de atmosferă. De acolo am coborât noi, de unde vedeți, de sus. Peștera Grotta Gigante este o peșteră carstică impunătoare situată pe partea italiană a Carsoului Triestan, în apropierea satului Borgo Grotta Gigante din regiunea Friuli Venezia Giulia din nord-estul Italiei. Peștera are dimensiuni impresionante. Sala principală are aproximativ 107 metri înălțime, 130 de metri lungime și 65 de metri lățime. Dimensiuni care au făcut ca Grotta Gigante să figureze în Cartea Recordurilor Guinness ca fiind cea mai mare peșteră turistică naturală din lume. Peștera conține numeroase stalactite, stalagmite și alte formațiuni de calcit spectaculoase, formate de picăturile de apă de milenii. Grotta Gigante este amenajată pentru turism, cu tururi ghidate care durează în jur de 45 de minute, unde vizitatorii pot coborî sute de metri sub suprafață pentru a explora galeriile și sălile subterane.
Peștera a fost explorată pentru prima dată de speologi încă din secolul al XIX-lea, iar apoi echipată pentru vizite publice încă de la începutul secolului 20. Datorită dimensiunilor sale extraordinare și a condițiilor stabile, peștera a fost folosită și pentru diverse studii științifice, inclusiv instalarea unor pendule geodezice pentru măsurători subterane. De fapt, ieșirea din peșteră e unde am crezut că e intrarea, unde e parcarea aia mare, unde am venit inițial cu duba aici. Și ne-am dus 100 de metri mai în față. Suntem terminați. În fix o oră am terminat cu grota, e ora 11. Să nu intrați ca noi nemâncați. Noi am plecat de dimineață, n-am mâncat nimic. Și nici prea îmbrăcați. E foarte cald, de fapt care e problema? E umiditate mare, Da. se coboară foarte mult, vreo 100 de metri și după aia urci. Și când începi să urci, trebuie să urci cu grupul, cum ar veni, cu puhoiul, cu toată lumea și trebuie să vii în pas, bam, bam, bam. Băi, și la un moment dat ne-a luat un rău, cum nu suntem nici mâncați de dimineață. M-am băgat o bomboană cu miere, în rest e faină, interesant, de adevăr, e gigant așa. E o experiență interesantă, uite, ieri 30 de euro la camping, azi 30 de euro la peșteră. Cumva s-a terminat o perioadă, că în ritmul ăsta dăm faliment în câteva zile. Dar e frumos, e frumos. Meritat, e foarte frumos. E frumos și mulțumim de recomandare. Exact. Hai să ne ducem la parcarea verde, dar prima dată ne oprim la un supermarket. Merem la Manfalcone sau Manfalcone, cred că. Monfalcone, ceva cu falcone al nostru. Cu balcone. No, bine. Hai, cumpărături și parcare. Și odihnă. Am reușit să facem și mici cumpărături de la Lidl, de fapt ceva mai mari. Vreo 30 de euro, că am luat și șuncă, și hârtie igienică, și lapte, și iaurt, și clementine. Multe chestii, că n-am mai făcut de mult cumpărături așa mai mari. Și mai avem 300 de metri și ajungem la parcarea asta verde, de la periferia lui Monfalcone. Parcare găsită pe Park Fortnite. Pe alea Free Motorhome Area, unde în teorie contra costa sumei de 1, 2, 3 euro se găsește și apă și curent. Dar cel mai important e să fie legal să stai peste noapte. Aici afară, uite-te, e lângă incinta din asta de rulote. Camper Club. Apa acolo în stânga. Destinația este pe partea stângă. Și aici sunt locurile. Și după acel gard aici, uite că sunt plin de camper. Deci e clar, e al lui cineva care se ocupă de așa ceva. Ne este foarte foame, n-am apucat să mâncăm de când am ieșit de la grotă. Iasmina pregătește aici o bucată. Iasmina face curat în frigider și după aia. Uite, șunca asta am luat acum din Lidl cu 10 euro. Uite ce faină e. Prosciutto stagionato. Ia. Hai să vedem aici ce ne arată. Aparent s-ar putea lua curent de aici. Malfuncțiune. Nu știu, cred că e ceva defect. Și cum ziceam, ce avem pregătit? Șuncă roșie, pituțe, cașcavaluri. Aici cu dubițul în fundal. Iar acolo în partea aia avem gunoaiele. Eu între timp mă spăl pe dinți. Acolo e de golit apa gri. Și aici pentru 2 euro se activează 100 de litri de apă potabilă. Faină ideea, nu? Neața bună! Neața, dragilor, din ziua 17. exact 17-20 decembrie. Pornim mai departe, uitați ce vreme avem astăzi față de cea de ieri, impecabilă. La un moment dat am fost 4 camper vanuri autorulote aici, între timp a mai rămas doar una, restul au plecat. Exact, plecăm și noi. Unde plecăm? Păi plecăm în primul rând Coriția, nu știu Da. cum. Ceva orășel în Italia, la graniță cu Slovenia, este ceva tunel luminat, așa, cu nu știu ce. E un gang, de fapt. Gang, da. Gang din ăsta modernizat cu lumină. Da.
După vrem să alimentăm încă în Slovenia Da. și teoretic cred că schimbare de plan. Am zis că mai urcăm pe Italia, că mai stăm pe Slovenia, cred că o luăm înapoi spre coastă și nu știu dacă nu încercăm noi să ajungem pe insula Krk, KRK. Da. Să vedem, am mai fost acolo în 2018. Acum ne-am uitat, cred că totul e pustiu, sunt câteva plaje, zone unde s-ar putea sta. Poate stăm pe acolo 3, 4, 5, 6 zile, să vedem. Hai să vedem. Ce fain e din nou pe drum, cu vreme superbă. Wow, deci ieri a fost o ceață, ați văzut de dimineață când ne-am dus la grota aia gigante. Nu vedeam 10-15 metri în față și acum e perfect senin. Superb. Am ajuns în parcarea 1 din Gorizia. Bineînțeles că se pronunță Gorizia, dar eu vă zic cum scrie. Și am ajuns la Galeria Bombi, care e chiar acolo. Chestia aia, gangul ăla iluminat, doar că nu cred că e iluminat acum pentru că e ziua. E artificiu din ăsta de noapte. Ideea e că parcarea asta pare a fi gratuită și uitați ce avem acolo. O grămadă de autorulote și de campere. Uite câte îs. Toate au un geam pus. E clar că au rămas peste noapte aici. Ce fain. E lângă centru. Am lăsat și noi pădubii aici în dreapta și intrarea e chiar acolo. Dar nu cred că e nimic. De aici cel puțin nu se vede nimic. Pare că se lucrează sau că e cu intrare ceva. Nu știu ce e acolo. Hai să mergem să vedem. Hai să vedem. Uite, aici pare că e în lucru. Vedeți? Aici e doar alb peretele. Și probabil că o să fie iluminat la un moment dat. Dar momentan e nimic. Nu știu, n-am înțeles dacă e pe bani sau nu, ne-am așa am trecut și ăla au zis prego, du-te, nu știu ce. Și aici începe nebunia. Mamă, ești într-o lume, are o frecvență, dacă vedeți la mine pe cameră, repidează un pic imaginea. Ia, vezi, cum de pe cameră un pic. Repidațiune, cum s-ar zice. Interesantă și experiența asta cu ecranul. Ori viitorul la pe noi, eu crezut că vrem să punem mâna pe ecran, zic nu pun pe nimic, mă fac poze când ne-am tras cumva în lateral. Wow, ce fain e! Dar experiența e faină. Da, cu muzica aia, cu luminile. Am bifat insula Krk, 168 de kilometri, până acolo ne dă vreo 3 ore și ceva. Dar prima oprire o să facem la o benzinărie MOL, de aici din zonă, cam 700 de kilometri aproape pe bord și vreau să alimentez aici în Slovenia, că carburantul e bun, prețurile sunt bune, e mai ieftin decât pe Italia. Și în Croația e prețul bun, tot așa 1,40 și ceva, parcă. Și în Italia 1,7, 1,8. Așa că ieșim din Italia, mergem în Slovenia, alimentăm și după aia iară în jos spre Rijeka și mergem spre insula Krk, KRK. Dubițul ne-a așteptat cu minte aici. Ce tare e vama dintre Italia și Slovenia, e fix în inima orașului. Ne-am trezit, abia am reușit să dau drumul la filmare. Ce interesant! Uite, Slovenia. Da. Și benzinăria e la 500 de metri de Peste graniță. 100 de metri. Intră în sensul giratoriu și părăsește-l la prima ieșire. Am terminat de alimentat aici într-un mall, într-o benzinărie și acum am făcut calculele. A crescut un pic consumul pentru că am avut numai trasee din astea micuțe, numai coborâri la plajă, urcări, nebunii. La 700 de kilometri am alimentat 54 de litri 500. Asta înseamnă un consum de 7,7. E bun, tot bine. Data trecută am avut 6,4, 6,5, dar am trecut Ungaria, Croația, așa lejer spre mare, numai în coborâre am fost. Oricum e bun, sub 8 consumul. Dar ce facem noi pe aici? Ce vreme bună! Foarte cald. Hai să ne și dezbrăcăm și să plecăm la drum. Vama, nici nu ne-am dat seama, așa repede am ajuns la vamă
Și cel puțin Aici la nu- intrare se oprește. Hai să vedem aici, la noi nu cred că e nimeni, cred că doar dincolo. Păi nu e nimic. Că nimic bariere ridicată. Da, poate e dincolo. Da. No border control, poți să treci. Dar aici uite ce coadă e la intrare în Slovenia. Păi vezi că mai verificat și dincolo în Slovenia. Da. Hai să vedem acum aici dacă e ceva. Partea asta altă. Continuă Nu e încă 7 nimeni. Deci dacă km. era acolo, era în spate. Da. Dar nu e border control. Nu e nimeni. Bă, dar așa, ne-am povesteam, ne-am luat la povești și efectiv ne-am trezit în graniță. Deci se pare că în Slovenia verifică. Da, când treci din Croația în Slovenia te oprește. Și pe noi ne-a oprit acum câteva zile. Da. Și am ajuns la pod. Tot înainte, nu mai e cu taxă. A fost cu taxă până în... Ce rău, nu știu exact în ce an. Cred că 2022. Nu știu, 2000 și ceva. După aia s-a scos taxa. Noi în 2018 am fost aici și am plătit taxă. Uite ce fain e. Ce peisaj fain avem stânga-dreapta. Prima oprire pe insula Cârc a fost la un Lidl, chiar aici la început de drum pe cum am intrat. Și acum am început căutările pentru a campa. În primă fază, cum intri pe insulă, undeva în partea stângă, la vreo 7 km de aici din acest Lidl. Mergem pe drum din ăsta așa asfaltat, dar mai îngust, neînsemnat, să găsim ceva plajă mai sălbatică, unde am văzut că ar fi și ceva loc așa cu iarbă, cu copaci. Trebuie să vedem exact live când ajungem acolo, că așa pe hartă e una, la fața locului e alta. Ideea e să fie cât mai puțin umblat și populat pe acolo, să nu avem probleme. Uite că vine o dubiță. Noi aici ar trebui să facem dreapta. Uite că avem limită, vezi? Din start au pus 2 și 10 ca să nu intre cu autorulotele mari. Acum ai o dubiță. Și încap la 2 și 10. Hai să vedem ce e pe aici. Ne-am băgat cu dubița aici, un pic noroi, dar nu-i grav. Mai mult iarbă, piatră. Nu ar trebui să deranjăm pe nimeni. Teoretic, acum în extra sezon nu umblă nimeni, nu să circule pe aici, să fie trafic, să fie lume, să ai pe cine să deranjezi. Până mai avem un pic de soare și de căldură, fain 14 grade, ne apucăm de mâncare. Aici am pus la fiert niște cartofi. O să facem un piure fain cu lapte. Aici am pus laptele la încălzit. Iar aici avem pregătite 4 felii faine de ceafă, foarte subțiri. Nici n-am mai văzut atâta de subțire tăiat, foarte fain. Le-am condimentat, sare, piper, condimente pentru grătar și usturoi praf. Le-am mai dat un pic și cu ulei din ăsta ca să prindă fain condimentele și urmează să le facem într-o tigaie. Probabil cam 2 bucăți odată o să încapă. Vai, avem o atmosferă superbă. Foarte scurt timp apune și soarele. Până atunci să terminăm de mâncat, că clar o să se răcească. Tada! Finalul. Aici se face tura 2. Imediat o întoarcem și pe asta.
Am mâncat, a fost foarte, foarte bun. Chiar m-a fost dor de o carne de ceva timp. Ora 4:10 numai. Soarele a apus. Am reușit să iau 2-3 cadre din dron așa repede. Tot se plimbă pe aici două mașini, dar văd că acum au plecat. Se pare că acolo în capăt este o locuință, e o casă. Dar e destul de departe de aici, vreo 300 de metri cel puțin. Și am decis să bag dubița, uite așa, în tufe. Uite ce am înghesuit aici între tufe. Așa nu ne vedem de pe drum, nici de acolo, nici de dincolo. Doar dacă, nu știu, se bate cu lanterna, cu ceva încoace, poate reflectorizează numărul sau ceva. Da, ne ascundem și noi cum putem, ce să facem dacă e lege tâmpită din asta că nu te lasă să stai, să nu faci rău la nimeni. Asta este. Fiecare pe riscul lui. Uite ce fain am băgat aici. Bun, dragilor, încheiem ziua. Zilele, de fapt. Grota și astăzi. Exact. Și ne vedem. Cât de curând. Probabil, nu știm încă sigur, dar s-ar putea ca următoarele zile să facem un episod. Că vrem să stăm mai mult pe relaxare, exact. Pe aici mai recuperezi din editare. Savurăm momentul, uite, poate o fi vreme faină. Vedem. Ceau, mă bag în dubiță că e frig. Și eu mă duc să dau drumul la încălzător pe motorină. Ceau. Schimbare de plan. Ora 7:30 și plecăm de aici, de pe mica noastră plajă, în prima localitate, la vreun 1,5 km, că a venit o mașină, un Golf negru, un Golf 5 sau Golf 6, nu mi-am dat seama exact ce e, cu numere de Rijeka. Și noi suntem cumva retrași acolo, între tufe, ați văzut că ne-am ascuns. Și drumul principal nu pe acolo trece și a venit omul, efectiv s-a băgat până lângă noi, în fața mașinii la 1 metru, s-a oprit, o stat câteva secunde, a plecat, s-a întors și a ieșit din zona asta noastră. Acum îți două variante. Ori pur și simplu e un localnic de aici care a venit să vadă, bă, cine a rămas acolo peste noapte când o fi văzut că am stat. Sau doi, au venit, au văzut și mere dă un telefon și na, să vină careva să ne ia la rost. Așa că mai bine plecăm și mergem chiar în oraș, găsim o parcare oficială de asta de mașină și pur și simplu să dorm, nu-ți are nimeni treabă, că nu știe nimeni ce și cum. Numai că aici am fost suspecți. Se mai întâmplă, riscul meseriei, n-avem ce face. Chiar acum ieșim aici pe poarta asta unde-i, cum îi zice ăla, cu înălțimea și unde e tabla că n-ai voie să intri cu camper, cum ar veni. Și uite-te, nici pentru animale să nu intre. Na, nu-i problemă, hai că vedem unde ne stabilim. Am ajuns în, nu știu cum îi zice, Cirizino, ceva la localitate. Are un mic port aici și o parcare unde normal este cu plată, dai până în 30 septembrie, numai cu plată, după aia nu mai e. No, e liniște și pace. Ne țăpăm în mașină și încercăm să ne culcăm cât de curând. Hai, pa! Hai, schimbare de plan. Ne auzim dimineața în următorul episod. Tschüss!